Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Autenticitate, momentul în care devii cine ești cu adevărat. Episodul 5. Libertatea de a fi. După ce începi să vezi tipare, după ce începi să renunți la măști, după ce înveți să-ți protejezi adevărul prin limite, apare ceva nou. Nu este o explozie de entuziasm, nu este o transformare spectaculoasă, este ceva mult mai subtil. Apare libertatea interioară, nu libertatea de a face orice, ci libertatea de a fi. Mulți oameni trăiesc ani sau chiar decenii într-o formă subtilă de constrângere interioară. Se gândesc constant la cum sunt percepuți, la ce ar trebui să spun, la cum ar trebui să se comporte pentru a fi acceptați. Acest proces este adesea inconștient, dar el creează o presiune constantă, presiunea de a menține imagine, presiunea de a juca rolul, presiunea de a nu ieși din tipar. Când începi să trăiești autentic, această presiune începe să se dizolve, pentru că nu mai există o identitate care trebuie protejată cu orice preț. Nu mai există o imagine care trebuie menținută. Nu mai există un rol care trebuie apărat. Există doar cine ești, cu emoțiile tale, cu vulnerabilitățile tale, cu valorile tale. Și paradoxal, această sinceritate interioară creează o formă profundă de stabilitate. Pentru că atunci când nu mai încerci să fii altcineva, energia ta nu mai este consumată pentru a menține aparențe. Ea devine disponibilă pentru viață, pentru creație, pentru relații reale, pentru experiențe trăite cu prezență. Libertatea de a fi nu înseamnă că nu vei mai întâlni dificultăți. Viața rămâne complexă, relațiile rămân provocatoare, situațiile imprevizibile vor continua să apară, dar există o diferență fundamentală. Nu mai trăiești aceste experiențe dintr-un loc de frică, le trăiești dintr-un loc de autenticitate și atunci apare o formă de încredere, nu în ideea că viața va fi mereu ușoară, ci în ideea că ai resursele interioare pentru a traversa ceea ce apare. În această etapă începi să observi și altceva. Nu mai simți nevoia să demonstrezi cine ești. Nu mai simți nevoia să convingi. Nu mai simți nevoia să fii validat constant. Pentru că identitatea ta nu mai depinde de reacțiile celorlalți. Este construită din interior. Această stare aduce o formă de liniște. O liniște care nu vine din control, ci din acceptare. Acceptarea că ești în continuă evoluție. Acceptarea că nu trebuie să fii perfect. Acceptarea că autenticitatea nu este o destinație finală, este un mod de a trăi. Și poate cel mai important lucru, libertatea de a deschide spațiul pentru relații diferite, relații în care nu mai e nevoie să joci un rol, relații în care vulnerabilitatea nu mai este percepută ca slăbiciune, relații în care două persoane pot exista una lângă cealaltă fără să se micșoreze, pentru că atunci când două persoane se întâlnesc din autenticitate, nu mai este nevoie de măști. Există doar prezență, există doar adevăr și există acea formă rară de conexiune care apare atunci când oamenii nu mai încearcă să fie altceva decât ceea ce sunt. Chiar aceasta este poate unul dintre cele mai frumoase rezultate ale întregii călătorii interioare. Nu perfecțiunea, nu controlul, ci libertatea. Libertatea de a fi.